Stelu acum. Bun găsit, doamnelor, domnilor, la Casa Poporului. Mulțumesc, Eli Roman. Iată invitații mei, domnul senator Constantin Popa de la UNPR. Mulțumesc pentru prezență la microfon. Vă rog să folosiți microfonul. Și de la PNL, domnul deputat Ioan Cupșa. Mulțumesc pentru prezență. Sunteți membru al Comisiei Juridice. Da, vă mulțumesc pentru invitație. Și ne puteți împărtăși din experiența pe care o aveți dumneavoastră ca membru al Comisiei Juridice. Ne uităm acum cu emoție spre senatorii juriști ce vor decide în cazul domnului Șova. De regulă, decizia Comisiei Juridice era respectată în plen, dar am văzut la Camera Deputaților în cazul domnului Borbei, una ați decis la juridică și anume să se avizeze cererea de urmărire penală și invers s-a întâmplat în plen. La domnul Vosganian, la fel. La domnul Șova, cum credeți că se va întâmpla? Nu știu cum vor vota. Probabil că se va vota de asemenea. Avizul se va da în sensul ridicării imunității, a încuvințării cerere până la urmă, pentru că așa s-a întâmplat și în cazul domnului Varojan Vosganian. E vorba de transparență aici. Noi, Partidul Național Liberal, ne-am asumat... Tocmai asta nu înțeleg. De ce la Comisia Juridică, fie că e cea de la Cameră, fie la Senat, este aviz pozitiv, chiar în unanimitate, da, cu domnul Vosganian, și în plen, ce să vezi, ce răsturnare de situație, lumea votează împotriva solicitării. Încerc să dau o explicație, este legat de transparență totul. Adică nu vor pe românește cei din Comisia Juridică, care pot fi ușor identificați, da. Ca 11 membri sunt la Senat. Exact. Îi luăm pe degete. 6 sunt de la Coaliția de Guvernare, 4 de la dumneavoastră, corect, da? De la PNL. Corect. Vor vota aproape întotdeauna, așa cum este și firesc, în sensul în care nu se opun, anchetelor judiciare și nu se opun măsurilor. Situația. Iar în plen, acolo unde votul este secret, își permit unii dintre colegii noștri, și aici sigur e vorba în mod special de Partidul Social Democrat, să voteze altfel. Domnule senator, aveți o altă explicație că practic degeaba așteptăm să vedem ce se hotărăște la Comisia Juridică. Am văzut deja că în cazurile Borbei și Vosganian în plen nu s-a respectat decizia luată de comisiile juridice. Da, eu cred că trebuie să respectăm Constituția și să ne gândim că orice om este nevinovat până la proba contrarie, până la o hotărâre judecătorească definitivă și revocabilă. Și este iarăși corect să așteptăm și să ascultăm și părerea celui inculpat sau celui acuzat de oarece fapt. Absolut, dar mă întrebam de ce mai nou în plen nu se respectă decizia Comisiei Juridice și asistăm practic la o procedură inutilă, avizul de la comisia aceasta. Nu e deloc o măsură inutilă. Să vă spun eu, e ceva orientativ, după părerea mea. Fiecare senator are votul imperativ, nu? El poate vota cum dorește. În cazul domnului Șova, nu știu cum să vă spun, dar n-am întâlnit parlamentar care să spună că va fi dat domnul Șova pe mâna procurorilor. Toată lumea se așteaptă la un deznodământ așteptat în cazul fostului ministru al marilor proiecte și anume să se respingă solicitarea de arestare. Știți dumneavoastră altceva de la colegii de la UNPR? Domnul Șova este, din câte știu eu, profesor la Universitatea de Drept, nu? Da. Așa, așteptăm să vedem în ce fel se va apăra, dacă are argumente suficiente, știu și eu, poate chiar și PNL-ul s-a mai întâmplat să voteze o adică vă referiți să se ridice la nivelul domnului Vosganian, pledoaria finală din plenul Senatului, când a reușit cu mir și acatiste să întoarcă votul în favoarea domniei sale. La asta vă așteptați, la o prestație de acest gen? Nu, a avut un discurs foarte bun domnul Vosganian, a convins plenul Senatului că posibil nevinovat și s-a votat în consecință. Dacă îmi permiteți să intervin, noi nu decidem dacă este vinovat sau nu domnul Șova sau cine o fi, domnul Laszlo Borbei sau alții. În fapt, nu se împietează asupra vinovăției sau nevinovăției domnului Șova sau domnului Borbei. În fapt, noi ne pronunțăm cu privire la ridicarea imunității și atât. Rămâne ca instanța, ca sistemul nostru judiciar, să spună dacă este vinovat sau nu domnul Șova. Nici într-un caz nu trebuie interpretată decizia unei comisii sau decizia pe care o ia prin vot Parlamentul, Camera Deputaților sau Senatul, drept o condamnare sui generis
o constatare a vinovăției vrenuia dintre cei care sunt subiecții acestei ridicări a imunității. Strict pe procedură, așa este. Suntem de După, acord. să spunem, avizul favorabil care ar putea fi azi, de fapt săptămâna viitoare, în plenul Senatului pentru domnul Șova, va ajunge domnul Șova în fața unui judecător și acel judecător decide dacă ar trebui sau nu arestat. Suntem de acord cu toții. Și atunci care faptul că, cum vă susțineți dumneavoastră argumentul că trebuie să pornim la prezumția de nevinovăție? Nu, dar trebuie să ascultăm. Nu putem să ridicăm imunitatea fără să ascultăm pe domnul Șova, să vedem ce de spus, nu? Asta e clar. Dar, logic. mai departe... Nu vi s-ar prea inutil ca să-l punem pe omul ăla să vorbească? Nu vreți să-l ajutați și mai mult? Să ajungă în fața unui judecător? Eu nu vreau să ajut pe judecător? nimeni. Eu, unul, am să respect prezumția de nevinovăție pe care o are fiecare om. Bineînțeles că am să las justiția să-și facă ne datoria. devolați ce veți face Nu, săptămâna n-am să viitoare fac în plen? asta, nu pot să spun până n-am să-l aud pe domnul Șova ce spune. Cum și în ce fel se apără. Deci dacă îmi permiteți să intervin, noi cu consecvență am spus că nu vom împiedica nici într-un fel anchetele judiciare. Așa a spus și altfel ați făcut. Face. Nu, și am făcut-o de fiecare dată în ultimele câteva luni. Aduceți-vă aminte că am votat... Cu ajutorul dumneavoastră s-a dat acel vot împotrivă. Aduceți-vă aminte că am votat întotdeauna la vedere și sunt mărturii, chiar înregistrările de pe camerei deputaților sau ale Senatului. Este fals această susținere. Bun, atunci noi Mai mult putem decât să atât, spunem dacă așa. îmi permiteți. Procedura actuală este una care permite tergiversarea și în egală măsură nu este transparentă. Adică nu ne asumăm niciunul dintre noi felul în care votăm. Noi avem o propunere, Partidul Național Liberal, în sensul în care scurtăm această perioadă, deci facem mai eficientă procedura, înseamnă 48 de ore, și propunem de asemenea votul electronic, care înseamnă transparență și înseamnă asumarea unei responsabilități politice. Ce faceți? Că trebuie modificată legea, nu Sigur că da, avem un astfel de proiect de lege, avem un astfel de proiect de lege depus, și care în bună măsură ne-ar scuti de aceste discuții nepotrivite. Cum votați noastră? La vedere? Măcar atât să ne spuneți. La vedere sau încercați să ascundeți bilele când le băgați în urnă, să nu înțeleagă lumea cum ați votat? Întotdeauna am votat la vedere. Dumneavoastră deci nu mi personal. este frică de propriile opinii pe care le am. Și cum ați votat la domnul Vosganian? Am votat împotriva ridicării imunității. Să nu fie urmărit penal. Așa. Știți care e consecința acestui vot? Știu foarte Moare bine. dosarul în sertarul Dicotului. Vreau să vă spun un singur lucru. Domnul Vosganian ne-a explicat că s-au pierdut 60.000 de locuri de muncă. Pe mine lucrul ăsta m-a făcut să mă gândesc bine ce votez. M-a convins, iată, am responsabilitatea, vă și spun franj în față, colegii la PNL au votat la fel ca și mine, în marea lor majoritate, pentru că nu putea să fie scolul Și nu la fără... credeți că, dincolo de zidurile de aici, de la Parlament, lumea consideră că dumneavoastră ați făcut scut să apărați o persoană suspectată de fapte de corupție? Aici nu cred că suntem niște copii trimiși la joacă. Nu. Noi suntem aici niște oameni trimiși ca să luăm niște hotărâri decente, nu? Și responsabile. Asta facem. Și asta trebuie să facem. Ce ar trebui să vă spună domnul Șova să vă convingă, așa cum a făcut-o domnul Vosganian? Nu știu ce ar trebui să... Ați spus deja, sunt nevinovat. Nu ajunge asta. Dar ce mai trebuie să vă spun? Va trebui să ne arate ce fel de nevinovat. Da? Domnule Cupșa. Cred că este total nepotrivit ceea ce spune colegul meu de platou înseamnă în fapt să judeci niște probe pe care le aduce în apărarea dânsului domnul Șova, ceea ce este total nepotrivit pentru împrejurarea în care ne aflăm. Noi decidem dacă imunitatea îi va fi ridicată sau nu domnului senator Șova. Punct. Ce spune colegul meu de platou înseamnă să ne pronunțăm cu privire la vinovăție în fapt, ceea ce e complet greșit. Dar încă o dată, dacă am votat transparent, adică dacă votul ar fi electronic, ne-am asumat public, nu? Până la urmă este un gest politic, ceea ce facem noi. Fiecare vot în Parlament este un gest politic și este cel mai important gest politic pe care îl face un ales al poporului. Deci transparența în ceea ce privește votul în Parlament trebuie să fie deplină. Pentru că numai astfel putem fi catalogați, numai astfel putem fi apreciați de către cei care ne-au votat. Suntem de acord amândoi, sunt de acord cu colegul de platou să fie transparent votul, dar nu sunt de acord că noi ne putem pronunța de pe acum ce vot vom da în cazul, nu al domnului Șova, al oricărui parlamentar. Să spuneți ce se întâmplă la juridică? Raport favorabil sau nu? În niciun fel. Vreau să spun un singur lucru la sfârșit, foarte scurt. Imunitatea este o instituție juridică care se regăsește în legătură cu activitatea tuturor parlamentelor din Europa. Deci noi nu pledăm împotriva desfințării instituției juridice numită imunitate parlamentară. Însă, în ceea ce privește exercitarea
drepturile și obligațiile în legătură cu această instituție juridică a imunității parlamentare, lucrurile trebuie să fie transparente și să parcurgem procedura în mod eficient. Termene deci, scurte și vot la vedere. Și asumarea politică a poziției. Mulțumesc foarte mult pentru prezență. Urmărim așadar ședința Comisiei Juridice. Dan Șova află dacă senatorii juriști aprobă sau nu arestarea sa în dosarul Turceni. Rovinar, legătura înapoi în studio. Mulțumesc.